Primele proiecte, țin minte că am avut multe, un fel de centre de colectare a laptelui în județele Sibiu, Mureș, chiar și Brașov, cu o asociație care se ocupa de partea asta, tocmai ca să crească din punct de vedere social comunitățile din zonele respective. Și așa am început cu partea de releve, căsuțe în zona rurală, acolo au fost începuturile. Niște oameni care au avut încredere în noi și cu care și astăzi mai discutăm și mai le dăm o idee și mai pe proiectele lor, care sunt acum proiecte foarte mici, dar sunt interesante pentru comunitate. Am început un arhitect și un inginer și așa am rămas și astăzi. Suntem o echipă de 15 oameni, arhitecți și ingineri. Deci am mers pe aceeași formulă, ne completăm, colaborăm și este un lucru mare în industrie. Pentru proiectele noastre, noi vedem un plus. Faptul că putem să facem 2 din cele 3 specialități de proiectare în cadrul aceleiași birou. Și colegii îl simt la fel, cel puțin acesta este feedback-ul. Și cot la cot ne sfătuim încă din partea de concept cum să ajungem la soluții viabile. 2024 a fost un an mai greu pentru noi. A fost un an în care am ofertat foarte mult, dar nu apăreau rezultatele. Anul acesta este un an pe care îl privim cu entuziasm. Avem proiecte din diferite sfere, cu funcțiuni și gabarite diferite, așa că anul 2025 a venit cu mai multe proiecte noi și cu mai multe provocări. În domeniul public, acum suntem în șantiere în derulare cu 6 unități de învățământ în municipiul nostru Cluj-Napoca, iar în zona privată suntem în aproape finalizare cu 2 proiecte. Unul dintre ele este un sediu al unei companii de transporturi internaționale, pe care noi l-am pornit ca fiind o clădire industrială, ei având ca și obiect de activitate, transport și depozitare de diferite mărfuri, astfel încât clădirea lor trebuia să fie una foarte basic, cu un depozit foarte mare în care mărfurile vin și pleacă și o zonă de birouri. Noi pe proiectul apoi l-am denumit ca fiind o remodelare industrială, pentru că din depozitul acesta am ajuns la o clădire care la subsol are un parking de autovehicule, la parter este zona depozitului cross-docking cu zona aferentă, iar la etajele superioare avem spații administrative și de loazir pentru 300 de angajați. Ne mândrim și cu partea de volumetrie, care este îndrăzneață pentru o clădire industrială. Este un melanj între fațadă de cortine și fațadă ventilată. Iar pe partea tot de privat avem spre finalizare o locuință individuală în apropierea Clujului, în zona rurală, dar într-un context natural, foarte plăcut, la lizierea pădurii. Este o locuință pentru o familie care iese puțin din tiparele zonei și aceasta este aproape de final cu execuția. Tehnologia face parte din viața tuturor astăzi, este limpede. Vedeam împreună un documentar despre cum se scana 3D catedrala St. Paul din Londra și efectiv eram siderat ce se întâmplă acolo și ce precizie au la scanare și cum poate să determine sistemul structural care stătea în spatele bolților și a întregii structuri a catedralei. Noi făcând releve cu ruleta. Sigur, cu ruleta și cu telemetru. Am scris un proiect de finanțare și am achiziționat și noi un scanner de clădiri foarte performant, cu precizie foarte mare și de atunci îl folosim din 2018. O tehnologie care la momentul respectiv nouă ni se părea revoluționară. Trebuie să le utilizăm ca să ne eficientizeze munca, fără a ne înlocui. Dar, sigur, încercăm să le integrăm și partea de AI, avem și
tot ce înseamnă software și render și practic încercăm să construim cumva un ecosistem în care să putem funcționa, sigur, împreună cu tehnologia. Da, avem discuții și acum cum putem implementa AI în munca noastră, pentru că acesta va fi viitorul. Partea de vizualizări, cel puțin pe partea de arhitectură, ajută enorm. Creează o gamă foarte largă de imagini care pot fi normal prelucrate, pot fi sortate, dar îți oferă tot felul de atmosfere, de lumini pe care să le creezi tu ca și arhitect. Clientul poate să vadă toate aceste variații pe aceeași temă și să poată lua decizii cumva cunoștință de cauză și văzând totul 3D. Suntem și în era în care toată lumea vrea să vadă ceva, indiferent ce, cât de puțin, cât de mic, să fie 3D. Ceea ce mai pot să spun este faptul că, normal, lucrăm totul 3D, iar între specialități ne ajută faptul că inginerii lucrează în programele software tot 3D, primim structura, instalațiile în 3D, avem modelul BIM, avem norul de puncte în urma scanării pe care putem să desenăm și să modelăm totul în 3D. Deci avem toate mijloacele să ne asigurăm că putem livra clientului proiecte viabile.